Azi vă servesc virtual cu o felie de prăjitură ciocolatoasă, cu ganaș fin cu cafea și mascarpone, delicioasă și ușor de făcut. O facem împreună. Să începem! Ingredientele detaliate le găsiți la descrierea videoului. Tot acolo voi pune și link-ul către rețeta scrisă după ce voi apuca să o public pe blog. Pentru început, am aprins cuptorul să se încălzească la 180 de grade Celsius și am împrăștiat 150 de grame sâmburi de nucă într-o tavă, punându-le în cuptor să se rumenească puțin. Între timp, am pus la topi la bain-marie 150 de grame de ciocolată și 150 de grame de unt. Pe măsură ce cele două ingrediente se topesc, amestecăm din când în când să omogenizăm compoziția, iar când e gata o luăm de pe foc și o punem deoparte să se răcorească puțin. Între timp, în bolul mixerului am pus 4 ouă întregi și 150 de grame de zahăr. Am mixat la viteză mare până când zahărul se topește, iar compoziția devine foarte pufoasă, crește considerabil în volum și capătă o culoare galben pal. Nu uitați să verificați nuca pusă la cuptor pentru a se rumeni ca să nu se ardă și între timp am amestecat 150 de grame de nucă măcinată cu o lingură de cacao și am adăugat-o în compoziția aerată de ouă cu zahăr. Cu o spatulă, integrăm nuca cu mișcări ușoare în cerc de jos în sus. Procedând astfel, vom reuși să păstrăm textura foarte aerată a compoziției de ouă cu zahăr. E drept, la pasul acesta avem nevoie de multă răbdare. Va trebui să amestecăm cu mișcări legere până nuca e integrată în compoziție, după care turnăm și mixul de ciocolată topită cu unt, amestecând în continuare lejer de jos în sus până la completa omogenizare. La final, am adăugat și nuca rumenită. Acest pas nu e obligatoriu, dar mie îmi place textura crocantă dintr-o prăjitură, plus că merge de minune în combinație cu ciocolata. Am pregătit și o formă pentru copt cu dimensiuni de 20 pe 27 de centimetri, pe care am tapetat-o cu foaie de copt. Am turnat compoziția înăuntru, am nivelat și am băgat totul la cuptor pentru 30 de minute. Ce trebuie să vă spun e că acest blat nu este unul clasic, ci e un blat în stil negresă americană, o prăjitură umedă, ușor sfărâmicioasă și lipicioasă. Dacă vreți în loc ceva în stil mai românesc, vă recomand pandișpanul de nucă de la rețeta de prăjitură cu Nes. Vă las linkul către rețetă în descriere. După 30-35 de minute de coacere, verificăm negresa cu o scobitoare. Nu trebuie să iasă complet curată, ca la un blat normal, nici umedă ca și cum nu ar fi coaptă, ci cu mici bucățele de blat lipite. Dacă vedem că e gata, scoatem de la cuptor, lăsăm să se răcească în tavă, dar nu încercăm să înlăturăm acum folia de copt, deoarece blatul este încă foarte fragil și se va rupe. Și după cum vă scriam mai devreme pe ecran, abia a doua zi este sigur să desprindem foaia de copt de pe blat. Pentru crema de ganaș cu ciocolată și cafea, am încălzit într-o crăticioară 250 de grame de smântână grasă pentru frișcă minim 30% grăsime cu o linguriță de cafea espresso. Când e pe punctul să dea în clocot, o luăm de pe foc și o turnăm într-un bol unde am mărunțit deja 250 de grame de ciocolată cu lapte de bună calitate. Vom strecura smântâna prin sită pentru a elimina azatul de cafea și le vom lăsa circa 3 minute, timp în care ciocolata se va topi sub influența smântânii fierbinți. Practic, ciocolata și smântâna sunt baza cremei ganaș. Ambele trebuie să fie de foarte bună calitate. Un al treilea ingredient opțional, dar pe care îl recomand călduros, este untul. 50 de grame de unt, 80% grăsime, pe care le adăugăm după cele 3 minute în care s-a încălzit ciocolata. Amestecăm cele 3 ingrediente până când se vor topi și omogeniza la oaltă. Când smântâna, ciocolata și untul s-au omogenizat, adăugăm mascarponele. În funcție de cât de concentrat vreți gustul de ciocolată și cafea, puteți pune între 160 de grame și 250 de grame de mascarpone. Cu ajutorul unui blender vertical, mixez doar atât cât să se omogenizeze mascarponele în crema ganaș, după care acoperim cu o folie alimentară și dăm la frigider la rece peste noapte. A doua zi vom constata că amestecul nostru s-a întărit. Nu atât de tare cât s-ar fi întărit dacă ar fi fost doar un ganaș simplu cu ciocolată, unt și smântână. Punem această cremă în bol și o mixăm la viteză mare până când compoziția se aeriază și se întărește. Odată crema întărită, nu exagerați cu mixatul.
deoarece se va tăia crema exact cum se întâmplă cu frișca atunci când vrem să preparăm untul. Am mai povestit de asta într-un alt video anterior. Crema de ganaș cu mascarpone e gata. Tot ce ne mai rămâne de făcut acum este să o întindem într-un strat uniform peste blatul de ciocolată cu nucă. Deasupra am ales să ornez cu ciocolată, cu alune, rasă pe răzătoarea fină, puteți pune și glazură sau nucă rumenită și tocată grosier. Acoperim tava și o punem la rece. Recomand să tăiați doar a doua zi pentru a avea timp să se împrietenească blatul cu crema. Noi n-am avut răbdare să așteptăm, am tăiat prăjitura doar după 2 ore de stat la rece. Pentru o tăiere cât mai curată și mai elegantă, recomand să curățați și să introduceți lama cuțitului în apă caldă înainte de fiecare tăiere. Minunată această prăjiturică! Crema ei este fină și delicioasă. E și calorică, ce e drept, dar cred că ați observat că am făcut o porție mică. Și ce e viața asta fără un mic răsfăț ocazional? Mă bucur că am gătit astăzi din nou împreună. Nu uitați să dați like și share dacă v-a plăcut rețeta. Abonați-vă și dați click pe clopoțel dacă vreți să mai repetăm isprava. O zi minunată și rodnică vă doresc în continuare. Bye bye!